Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vom fi polițiști timp de 24 de ore. Ne-am luat o casă, mașină de poliție, uniformă, tot ce ne trebuie. Și acum ne vom duce să patrulăm. Așa. Dar înainte trebuie să-mi notez ceva. Așa, un hoț l-avem prins. Al doilea hoț, da, al treilea, da, al patrulea, da, al cincilea, da. Și ce mai avem? Ha? Ce s-a auzit? Iar s-a auzit acel sunet. Poate este cineva în curtea mea. Ia să vedem. Scuză-mă, poți sorbi mai încet sucul? Nimeni. Ok. Haide înainte să plec la muncă. La 10 trebuie să plec. Înainte să mănânc și eu ceva. Așa. Temperatura la 100 de grade. Haide la 1000 de grade. Temperatură 100. Ia să vedem. Wow, ce bine arată. Haide să-l oprim. Opa! Le-am mâncat. Așa. Și acum vom merge în mașinuța noastră de poliție. Așa. Și pune muzică. Impermelo. Mo. Dai se chiare controlla. Da. Cielo. E l'orepa. Pepa va pa la seca, dolore patia e la discoteca. Pepa va pa la seca. Gata, am ajuns! Am ajuns la secție. Așa. Și acum vom merge la primărie pentru că avem puțină treabă. Iar după aia vom reveni la secția de poliție. What? De ce mi s-a dat așa de mult imaginea? What? Eu nici nu aveam habar. Eu acum m-am uitat în cameră și am văzut, bă, ceva e în neregulă cu camera și am dat-o mai aproape unde era. Așa, intrăm aici la FBI și vedem acești hoți. Ia să vedem. Chef Roten, Prison Ivy, Heatwave, Green Cobra, Spark Plug, Moonstar. Sper că ați auzit bine. Aceștia sunt cei mai căutați hoți din Brookhaven. Și eu o să-l prind pe șeful lor, adică Heatwave. Și ceilalți colegi pe șef Lotan, Prison Ivy, Green Cobra, Spark Plug și Moonstar. Să mergem nouă! Da. Așa. Să nu mai stăm așa și să-l căutăm. Am auzit că Heatwave a plecat din Brookhaven și asta poate să fie o minciună. Pentru că polițiștii nu-l mai caută pe Heatwave, o să-l caut eu. Chiar dacă ne spune că a plecat din Brookhaven, eu cred că asta este o minciună. Așa că îl vom căuta și pe aici a fost căsuța lui. Haideți să vedem.
Ia să vedem. Wow! Uite-l acolo! Pe șeful lor. Dați-l! Haideți să mergem să îl prindem. Haideți să mergem să îl prindem. Și 5, 4, 3, 2, 1, haideți la mașină cu 55 de km la oră. 55 km la oră. Hu, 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 hu. Și unde este? Aici l-am văzut. Of. Va trebui să-l căutăm cu radarul pentru că nu este aici. Alo, domnule Heatwave, am venit să vă prindem. Șef Rotten, Win Cobra, sunteți pe aici? Se pare că nu. Băieți, se pare că nu l-am găsit pe Win Cobra și pe nimeni. Așa. O să luăm măsuri. Trebuie să merg la secție să-l căutăm cu radarul. Trebuie să mergem de urgență. Și vom merge la poliție. Oi! Așa, haide. Bun. Și acum mergem să-l căutăm pe radar. L-am localizat. Este la House 24. Ce? Mi s-a schimbat chiar acum? Ceva nu este în regulă. Ia să-i controlăm noi tot ce face Heatwave. Adică șeful tuturor criminalilor. Ia să vedem. El are un sistem de hackuit calculatoare de la poliție și el le hackuiește pentru a nu-l găsi. Asta este, cum să spun, asta este foarte, foarte problematic. Va trebui să-mi aduc toată trupa de poliție pentru a căuta șeful hoților. Haideți să-l căutăm prin tot orașul. Haide, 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 haide! Mergem încet, pentru că dacă aude sirena, iar se va ascunde. Și în plus, nu vom da drumul la sirena. Ok. Hop. What? Ok, la ăsta nu e, la autoshop nu e, pe la căsuțe nu e. Hai să mai verificăm. La House 24 nu este nimic. Acolo nu este nimic, pentru că dacă era roșu îl vedeam. Aici nimic. La primărie nu, la spital nu, la cimitir nu, la ăsta nu e, la hambar nu e, pe poteca asta nu e, pe munte nu cred că s-ar ascunde, acolo la căsuța aia nu e. Unde ar putea să se ascundă Heatwave?
La școală. Cred că trebuie să controlăm toată școala aia. Hai. Ia să vedem. Aici nu e. Aici nu e. Aici pe scenă nu e. În clasele astea nu e. Nu e. Așa. Am ridicat puțin camera din greșeală. Bă, așa. Bun. Aici nu este. La asta de artă nu este. La muzică nu este. La baie nu este. La fete nu este. La cantină nu este. Aici la lighting room nu este. Unde ar putea să fie? Haideți să mergem aici. Ia să vedem. Aici la poștă nu este. Așa, aici la ăsta nu este. Aici la muzeu nu este. Unde s-ar putea ascunde acest hoț? Și la poștă am verificat. Aici la ăsta să cumpere nu este pentru mașini. Așa. Da, să facem ceva. Phone store. Iete, bă! Iete, mă! Poți să iei și laptop. O, ce tare! Tare, tare! Aici la bibliotecă nu este, la Starbucks nu, la dentist aici sus nu este, stai aici ce? Nu este aici. Și nici la dentist nu e. Unde s-ar putea ascunde? Scrieți-mi în comentarii unde s-ar putea ascunde Heatwave, pentru că nu l-am găsit. Scrieți-mi în comentarii și nu uitați de like, share, subscribe și ne revedem data viitoare. Pa, pa!